care am avut voi în seara asta și nu numai. Și în orice ce doriți să faceți pe viitor. Am zis că foarte mulți dintre voi vor să aibă licența și pe de altă parte sunt interesați domeniul comunicare și vânzări. Cam asta a fost în mare domeniile. E cineva interesat de training? Ok. Cine-i de vânzări? Da? Ce vă recomand? Dacă e să întrebăm, să stăm aici în față, dacă e să aflăm, vreți să aflăm o informație sau vreți să implicăm publicul, e mult mai recomandat să începem să-l implicăm cu mâna. Pentru că dacă punem întrebarea, ok, cine vrea vânzări, cine vrea comunicare, ce vreți voi pe aici, fiecare începe să vorbească. Trainerul nu va ști câți vor, voi ca trainer sau ca speaker, nu veți ști câți vor, așa, decât ce mai prindeți pe aici în față. De asemenea, nici nu îi veți implica pe toți, pentru că unii nu vor spune nimic, pentru că vor ști că oricum nu s-au de acolo. Suntem de acord? Da. S-a întâmplat asta mai devreme? Cu cei din spate? Sau alte dăți? Ok, asta e recomandarea mea. Voi puteți să o luați în calcul sau nu. Am zis comunicare.